După ce a fost exclus din PNL pe motiv că ar face temele PSD-ului, socialdemocrații sar acum în apărarea lui Gabriel George. Edilul Florin Cârciumaru nu este de acord cu excluderea directorului Minprest din Consiliul Local și evocă alianța USL încă viabilă la Gorj. Acest lucru nu îl voi face pentru că domnul George a fost pe o listă USL. Am declarat că menținem funcționarea USL-ului la Gorj. Ca atare, nu voi fi de acord ca domnul George să fie exclus de pe lista PNL-ului din cadrul Consiliului Local, pentru că consilierii PSD alături de cei PNL au avut un program electoral cu care au câștigat și este corect și frumos față de electorat să ducem la bun sfârșit mandatul respectiv. Liderul PNL, Dian Popescu, îl contrazice însă pe președintele PSD. Nu trebuie să ia act, e doar o înștiințare, îi transmite Dian Popescu lui Cârciumaru. Orice protocol nu poate excede legii. N-are nicio legătură, nici nu este vreo prevedere, că nu ar fi normal. Legea este clară. Chiar dacă am făcut parte într-o alianță politică, am făcut parte în acea alianță politică din partea unui partid sau altul. Excluderea din Partidul Național Liberal i-a atributul Partidul Național Liberal ca și celelalte partide, și la PSD și la PC, același lucru. Deci, nu trebuie să semneze domnul Cârciumaru absolut nimic. Gabriel George a fost exclus joi din PNL cu 67 de voturi pentru, după ce delegația permanentă a PNL a decis că fostul liberal făcea jocurile PSD. Directorul Minprest a afirmat însă că va ataca în instanță decizia colegilor și că, de fapt, în spatele excluderii sale se află frica actualului lider Dian Popescu de a fi înlocuit de la conducerea PNL Gorj.